chestii din greșeală. Din greșeală. Stăm pe crafting. Bă, da, suntem pe crafting. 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 Tot să spune ce este căsătorii, bun. Șurbuțucă, și două încălznițe istorică și batem mai rangolemul. Căutăm flintul, batem mai rangolemul și am plecat. Lupățică, ce frumos, și gata. Da. Bum, așa. Ne luăm, nu știu cum să zic, ceva material să putem să ne urcăm pe Iron Golem și dau de mici cu, cum să zic, cu toporul. Nu știu că așa dă adițul. Nu, depinde de el cum face să folosim sabia, dacă tot nu e folosită. Punem cu ai, mamă. Pe cum să nu costă pe mine. Uaa! Să-i dăm de mici din apă. Ui! Măcar mai am niște aer aici. Da, nu mă joc. Nu mă joc. Mă joc jocuri cu BMX-ul, cu tot ce vrei, dar nu ăla. Dar nu mă intră. Mă joc cu BMX-ul, jocuri care îți deștept, când se fac deștept, dar nu mai intră. Super. Bum, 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 bum. Hey, bingo, bingo, man, bingo. Expert. What you say, so baby?